Imaginează-ți asta. Te trezești într-o lume în care soarele nu mai reprezintă speranță, ci doar o pauză temporară înainte ca întunericul să elibereze coșmaruri vii care sfidează orice logică de supraviețuire. Villedor nu este doar un oraș decăzut, este ultima insulă de umanitate într-o mare de monstruozități, ultimul bastion într-o lume care a uitat cum arată civilizația. Și tu, indiferent cât de puternic, de inteligent sau de pregătit ai crede că ești, nu ai supraviețui nici măcar 24 de ore în acel infern. Nu este pesimism, este realitate simplă bazată pe fapte care dezvăluie de ce 98% din populația globală a pierit în doar 2 ani. Permiteți-mi să vă arăt exact de ce Villedor ar fi mormântul tău, de ce fiecare respirație ar putea fi ultima, de ce speranța însăși este o iluzie periculoasă în acest oraș al morților vii. Trebuie să înțelegi că până când ai ajunge în Villedor, ești deja infectat. Aceasta este realitatea șocantă pe care foarte puțini o înțeleg cu adevărat. În lumea din Dying Light 2, aproape toată lumea care a supraviețuit epidemiei globale poartă virusul transmisiv de Haran în sistemul lor. Nu este o chestiune de dacă vei fi infectat, este o chestiune de cât timp poți ține infecția la distanță. Fiecare persoană din Villedor este un mort în așteptare, o transformare amânată doar de expunerea constantă la lumina ultravioletă. Biomarkerul de pe încheietura ta, acel dispozitiv electronic care îți monitorizează progresul infecției, nu este un accesoriu, este singura ta ancoră la umanitate. Diodele verzi care strălucesc când ești în siguranță se transformă în roșu amenințător când virusul începe să preia controlul. Și când ultima bară devine roșie, când ultimul indicator de imunitate dispare, metamorfoza începe. Nu există întoarcere de acolo. Transformarea în monstru nu este o posibilitate, este o certitudine dacă nu rămâi în lumină. Dar să începem de la început, de la dezastrul care a făcut ca Villedor să fie ultima oraș major în picioare. Totul a început în Haran, o metropolă aflată undeva în Orientul Mijlociu, în anul 2014. Ceea ce părea inițial o creștere neobișnuită în atacurile violente s-a transformat rapid într-o epidemie care a decimat întreaga populație. Departamentul de poliție a raportat incidentele ca atacuri izolate, îndemnând rezidenții la prudență, dar sub acea suprafață de violență aparent aleatorie, un patogen letal își țesea rețeaua mortală prin întreaga populație. Guvernul din Haran, în neglijența sa infinită, a minimizat primele simptome ca fiind o gripă severă. Au implementat măsuri de bază, spălarea frecventă a mâinilor, utilizarea măștilor, evitarea transportului public, afișe ale efortului
Ministerul Apărării și Consiliul Orașului au deschis un spital de campanie în stadionul Haran pentru a trata infectații, dar numerele continuau să crească exponențial. Grupurile de supraviețuitori protejate de guvern au fost supuse relocărilor constante și controalelor din ce în ce mai riguroase, paranoia devenind norma. Cu 2 zile înainte ca orașul să fie complet sigilat, unități de materiale periculoase au fost trimise pentru a salva persoane sănătoase, dar costumele lor de protecție s-au dovedit insuficiente împotriva unui virus atât de agresiv. Mulți dintre acești salvatori au ajuns ei înșiși infectați, adăugând mai multe victime la marea crescătoare de condamnați. Prima zonă sigilată complet a fost districtul Orașul Vechi, transformat într-o zonă de carantină totală. Atât Orașul Vechi cât și mahalalele din Haran au fost în cele din urmă invadate de cantități uriașe de infectați, cu doar buzunare mici de supraviețuitori, reușind să se mențină relativ în siguranță în clădiri fortificate și pe acoperișuri inaccesibile. Iată adevărul brutal pe care trebuie să-l înțelegi. Din momentul în care virusul și-a început expansiunea tăcută prin surse de alimente contaminate, probabil înainte ca cineva măcar să știe că ceva nu era în regulă, destinul tău era deja pecetluit. Un om de știință de la efortul global de ajutorare a concluzionat că patogenul nu putea să se fi răspândit prin aer sau apă, pentru că altfel mult mai mulți oameni ar fi fost infectați simultan. Ipoteza cea mai puternică indica lanțul alimentar ca vector principal de transmitere inițială. Aceasta înseamnă că zile, poate săptămâni înainte de primele simptome vizibile, persoane aparent sănătoase consumau mâncare contaminată, devenind purtători asimptomatici care răspândeau virusul în viața lor zilnică, până când primele cazuri au fost identificate oficial. Sute, posibil mii, erau deja infectați. Și tu, trăindu-ți viața normală în Haran, mergând la serviciu, cumpărând din piețe, folosind transportul public, ai fi fost expus fără măcar să știi. După ce Hiran a fost sigilat complet, supraviețuitorii s-au împărțit în grupuri disparate, fiecare luptând pentru resurse și teritoriu. Turnul era un sanctuar major controlat de o coaliție de civili conduși de Harris Brecken. Acești supraviețuitori își construiseră o rețea elaborată de zonele sigure, conectate prin cablu zipline și căi de acoperire, evitând cu atenție străzile pline de infectați de mai jos. Antizina a devenit moneda de schimb cea mai valoroasă, un inhibitor temporar care putea amâna transformarea pentru cei deja mușcați. Efortul global de ajutorare trimitea avioane cargo regulate, care aruncau containere cu antizină, dar aceste livrări au devenit repede ținta bandelor violente și a senilorilor de război, care controlau diferite sectoare ale orașului. Rais Suleiman, un infam senior al războiului care controlase cândva teritorii vaste din Haran, a monopolizat distribuția antizinei, folosind-o ca instrument de control asupra supraviețuitorilor disperați. Fără doze regulate, chiar și supraviețuitorii cei mai capabili ar sucomba în cele din urmă infecției. Aceasta a creat o ierarhie brutală în care cei puternici puteau asigura antizină, în timp ce cei slabi erau lăsați să se transforme. Kyle Crane, un agent al efortului global de ajutorare, a fost trimis în Haran cu o misiune specifică: să localizeze Kadir Rais Suleiman și să recupereze un dosar sensibil care conținea cercetare despre potențiale remedii pentru virus. Crane a fost mușcat aproape imediat după sosirea sa
alți supraviețuitori, a organizat o operațiune de salvare riscantă. În timpul acestui conflict, Jad a fost mușcată de infectați. Confruntată cu transformarea inevitabilă, ea a sacrificat-o pe ea însăși pentru a salva ceilalți. O demonstrație îndurerătoare a costului supraviețuirii în Harran. Moartea ei a avut un impact profund asupra lui Crane, consolidându-i rezolvarea de a opri răspândirea virusului, indiferent de cost personal. Confruntarea finală cu Rice a avut loc deasupra unui scrie-nori emblematic din Harran. Pe măsură ce elicopterele Cree au sosit pentru a extrage Rice în schimbul cercetării doctorului Zere, Crane a fost forțat să facă o alegere care a schimbat totul. În loc să predea cercetarea vitală la Cree, care plănuia clar să militarizeze virusul, Crane a aruncat-o pe Rice de pe clădire și a păstrat cercetarea pentru doctorul Camden, care jura să dezvolte un remediu autentic. Dar povestea nu s-a încheiat acolo. DLG-ul The Following a dezvăluit un twist și mai întunecat. O cultă misterioasă care locuia în afara Harranului pretindea că avea un remediu adevărat pentru virus. Crane a urmărit acest conducere în țara înconjurătoare doar pentru a descoperi că așa numitul remediu era de fapt o rețetă pentru transformarea în volatile, cea mai letală formă de infectat. Cultul era condus de Mama, un volatil sensibil care păstra o aparență de umanitate în timpul zilei, dar se transforma complet noaptea. Alegerile finale prezentate lui Crane în The Following sunt dintre cele mai devastatoare din istoria jocurilor video. O opțiune era să detoneze o ojivă nucleară, ștergând complet Harran de pe hartă, dar asigurând că virusul nu s-ar răspândi dincolo de frontierele sale. Alternativ, Crane ar putea alege să-i scape pe supraviețuitorii din Harran, dar acest act de milă ar condamna eventual restul lumii. În ambele cazuri, consecințele au fost catastrofale. Dacă Crane a ales să salveze Harran, virusul în cele din urmă a scăpat, ducând la catastrofa globală pe care o vedem în Dying Light 2. Dacă a ales să detoneze ojiva, Harran a fost distrus, dar Crane a continuat experimentele sale cu variante de virus în alte locații. Intenția lui Crane era bună, dar a sfârșit prin a costa întreaga umanitate. Prin iertarea supraviețuitorilor din Harran, Kyle Crane a condamnat restul umanității la același destin. De data aceasta, totuși, nu putea exista ajutor din exterior. Lucrurile ar fi putut fi diferite dacă Crane ar fi lansat ojiva nucleară, conținând coșmarul zombie odată pentru totdeauna. Dar apoi, din nou, Crane ar fi găsit inevitabil o modalitate de a crea și a militariza un virus similar, așa cum a demonstrat modul în care virusul transmisiv de Harran a scăpat dintr-un laborator pentru a impulsiona evenimentele din Dying Light 2. Poate că nu ar fi contat pe termen lung, dar decizia lui Crane de a salva Harran a furat lumii câțiva ani în plus de pace, pentru că în octombrie 2021, doar 7 ani după epidemia originală din Harran, Dehshwe a scăpat dintr-un laborator de nivel 4 al Cree din Geneva, Elveția.
zidurile orașului. Pentru august din același an, imigranții considerați utili au fost permis să intre în oraș. Acest proces de selecție a exacerbat indignarea și violența care deja începuse să cuprindă orașul sub forma revoltelor necontrolate. Și pe 6 ianuarie 2025 a avut loc Lunea Neagră, bombardamentele chimice masive care se presupunea că salvează oamenii nu doar au ucis sute de mii dintre ei, dar au cauzat și mutații la scară largă care au dat naștere la noi tipuri de infectați. Bombardamentele chimice au fost o încercare disperată de a eradica infectații folosind un compus chimic numit THV-GenMod, care teoretic accelera degradarea ADN-ului infectaților, dar compusul a avut efecte secundare neașteptate. În loc să ucidă pur și simplu infectații, substanțele chimice au creat mutații radicale. Urlătorii au apărut, infectați care puteau alertează horde întregi cu țipetele lor pătrunzătoare. Bombardierii au evoluat, infectați umflați cu substanțe chimice toxice care explodau violent când erau provocați. Gulii au apărut cu creșteri petrificate toxic pe corpurile lor și volatilii au devenit chiar mai letali, mai rapizi, mai puternici, mai rezistenți la lumina UV decât predeceorii lor. Dying Light 2 are loc 22 de ani după evenimentele din primul joc. Soarta Haran este lăsată destul de ambigu. Deși cinematica de introducere a jocului afirmă că Haran a fost șters de pe hartă, nu se specifică niciodată dacă asta a fost din cauza virusului original, din cauza acțiunilor lui Crane sau din cauza a ceva cu totul diferit. Soarta lui Kyle Crane este de asemenea lăsată ambiguă în Dying Light 2, cu unii NPC-uri care se întorc din primul joc afirmând că a suferit un sfârșit tragic. Un memorial în joc pare să confirme moartea lui Crane, deși exact cum și când a murit rămâne neclar. Există discuții sugerând că Haran este încă în picioare, deși evacuat și lăsat să putrezească, dar asta adaugă mai mult la mister decât orice altceva. În ciuda faptului că este decedat pentru Dying Light 2 în 2036, acțiunile lui Kyle Crane de a conține epidemia din Haran la un singur oraș au impactat încă enorm lumea pe care jucătorii o explorează peste 20 de ani mai târziu. Dar iată revelația care schimbă totul. Cu lansarea Dying Light the Beast, anunțat în 2024, aflăm că Kyle Crane nu a murit în niciunul dintre acele finale. În schimb, el s-a transformat într-un volatil sensibil din cauza rezultatului serului, dar a fost subjugat și umanitatea s-a restaurată. Cu toate acestea, a fost capturat de un biolog nemilos numit Marius Fisher, cunoscut și sub numele de Baronul, și a fost experimentat timp de 13 ani într-o instalație situată în Castor Woods, Europa, în timp ce lumea cobora în apocalipsă. Baronul, care s-a dovedit a fi parte din Jerry tot timpul, a folosit serul confiscat de la mamă pentru experimentele sale, creând mai mulți volatili sensibili. Kyle Crane a devenit specimenul de cel mai mare succes, iar Baronul dorea să-l reproducă pentru a crea mai mulți volatili sensibili ca el, pentru ca Crane să poată guverna lumea cu o armată de prădători Apex. Aceasta este evoluția finală a ororii din Haran. Virusul nu doar a distrus un oraș, a evoluat. Organizația pretins umanitară, care a promis să ajute, militariza de fapt patogenul tot timpul. Și când în cele din urmă au pierdut controlul, când THV a scăpat din laboratorul lor din Geneva, au condamnat 98% din populația globală la moarte
sau mai rău, în doar 2 ani. Pentru 2023, după ani de pandemie, umanitatea era pe marginea extincției. Philedor a devenit ultimul bastion al civilizației, ultimul oraș major încă funcțional pe întreaga planetă. Și în interiorul acelui oraș, facțiunile se luptă pentru control. Păsitorii păcii împotriva supraviețuitorilor, împotriva renegaților, repetând aceleași modele de violență și trădare care au condamnat Haran. Deci, de ce supraviețuirea pe termen lung este imposibilă în această lume? Pentru că problema nu a fost niciodată doar virusul. Problema a fost natura umană, lăcomia instituțională, militarizarea patogenilor, refuzul de a învăța din greșeli catastrofale. Chiar dacă Kyle Crane ar fi lansat acea ojivă nucleară, chiar dacă Haran ar fi fost șters complet, Gere ar fi continuat totuși experimentele sale în alte locuri. THV ar fi scăpat în cele din urmă. Căderea ar fi avut loc oricum, pentru că organizații precum Gere, care văd pandemiile ca oportunități de putere, în loc de tragedii de prevenit, vor exista întotdeauna. Și atâta timp cât există, nicio victorie nu este permanentă, nicio supraviețuire nu este sigură, niciun oraș nu este cu adevărat în siguranță. Haran a fost doar primul act al unei tragedii globale, care era destinată să se desfășoare indiferent de ce. Și Kyle Crane, pentru tot eroismul său, pentru toate sacrificiile sale, a fost doar un alt pion într-un joc pe care nu a avut niciodată șansa să-l câștige. Lumea din Dying Light 2 arată consecința inevitabilă a tuturor acestor lucruri. Philedor, ultimul oraș major, este împărțit de ziduri și facțiuni aflate în război. Infectații includ acum urlători care alertează horde întregi, bombardieri care explodează violent, degenerați a căror carne literalmente cade de pe oasele lor, revenunți toxici cu creșteri petrificate și volatili chiar mai letali decât înainte. Oamenii care au rămas trăiesc încuiați în timpul nopții, disperați după lumina UV, luptând pentru resurse rare, repetând exact aceleași greșeli care au condamnat Haran. Istoria se repetă pentru că nimeni nu a învățat lecția. Și acea lecție este simplă, dar brutală. Într-o lume în care patogenii pot fi militarizați, unde organizațiile guvernamentale prioritizează puterea peste viețile umane, unde disperarea transformă oamenii în monștri, supraviețuirea adevărată nu a fost niciodată o opțiune. Acum să vorbim despre protagonistul din Dying Light 2, Aiden Caldwell. Aiden este un tânăr de 22 de ani, membru al unei grupuri de proscriși cunoscută sub numele de pelerini. Acești pelerini sunt freelanceri nomazi care călătoresc între așezările supraviețuitorilor, livrând bunuri, mesaje și uneori nădejde către enclavele izolate de umanitate răspândite pe continentul european. Sunt comparați cu roninii japonezi sau desperadoii din vestul sălbatic, războinici singuratici fără maestri permanenți, supraviețuind prin abilitatea lor de a naviga terenul periculos dintre așezările umane. Aiden a călătorit peste 2000 de kilometri de la Crossdale River pentru a ajunge în Philedor, o călătorie care ar fi ucis majoritatea oamenilor de câteva ori. Podurile autostrăzilor s-au prăbușit. Nu există drumuri drepte, iar fiecare kilometru este plin de
13 au avut consecințe durabile. El a fost infectat cu THV în mod intenționat și apoi tratat cu doze masive de inhibitori experimentali menite să suprime virusul. Aceste tratamente au lăsat Aiden într-o stare unică. El este infectat permanent, purtând virusul în sistemul său, dar are de asemenea o rezistență extraordinară la transformare, în timp ce majoritatea oamenilor trebuie să rămână constant în lumina UV sau să consume inhibitori pentru a preveni metamorfoza. Aiden poate suporta expunere prelungită la întuneric fără a se transforma complet. Biologii ar fi fascinați de cazul său. El reprezintă ceva de mijloc între om și infectat, posedând avantaje ale ambelor stări, fără a fi pe deplin niciunul. Această stare hibridă îi conferă lui Aiden abilități fizice remarcabile,
facilități sunt disponibile, chiar și ce sfârșit va primi jocul. Sistemul de imunitate din Dying Light 2 este esențial pentru înțelegerea de ce supraviețuirea este atât de dificilă. Fiecare persoană din Villedor poartă un biomarker, un dispozitiv electronic atașat permanent la vena lor, care monitorizează progresiunea virusului. Biomarkerul are bare verzi care indică imunitate sănătoasă. Pe măsură ce petreceți timp în întuneric, barele devin treptat roșii, indicând că virusul câștigă teren. Când toate barele devin roșii, transformarea este iminentă. Pentru a menține imunitatea, trebuie să rămâneți în lumina UV. În timpul zilei, pur și simplu fiind afară sub soare, este suficient pentru a menține infecția sub control. Dar noaptea trebuie să găsiți lampe UV, zone sigure, sau să consumați inhibitori pentru a vă preveni transformarea. Inhibitorii sunt consumabile rare, făcute din ciuperci UV și camomile. Ei restaurează o porțiune semnificativă de imunitate, dar sunt dificil de găsit și costisitori de fabricat. Majoritatea inhibitorilor se găsesc în containere CRE, cutii speciale lăsate în locații extrem de periculoase, zonele întunecate pline de volatili, clădiri infestate unde infectații hibernează în timpul zilei, instalații militare abandonate pline cu capcane și pericole de mediu. Pentru începători în Villedor, imunitatea durează doar aproximativ 5 minute în întuneric complet. Aceasta înseamnă că orice explorare nocturnă trebuie planificată meticulos. Trebuie să cunoașteți locația fiecărei zone sigure, fiecărei lampe UV, fiecărui inhibitor de-a lungul rutei voastre. O singură greșeală de calcul și te transformi. Pe măsură ce progresați prin joc și consumați mai mulți inhibitori, imunitatea voastră maximă crește. În cele din urmă, jucătorii avansați pot avea 15 până la 20 de minute de imunitate, făcând explorarea nocturnă mai fezabilă, dar încă extrem de riscantă.
și noroc extraordinar. Ești infectat, deci trebuie să găsești inhibitorii. Inhibitorii sunt în zone periculoase, deci trebuie să lupți cu infectați. Lupta atrage mai mulți infectați, crescând riscul de mușcături. Mușcăturile accelerează infecția, necesitând mai mulți inhibitori. Este un ciclu vicios fără sfârșit, fiecare soluție creând noi probleme, fiecare supraviețuire temporară amânând doar inevitabilul. Și apoi este factorul uman, trădarea și violența care vin când resursele sunt rare și toată lumea este disperată. Ai putea scăpa de infectați, dar ai fi ucis de alți oameni pentru proviziile tale. Ai putea naviga războiul facțiunilor, dar ai fi trădat de aliații tăi când devine convenabil. Ai putea afla adevărul despre trecutul tău, dar ai descoperi că acel adevăr te distruge. Și iată adevărul final, cel mai întunecat. Chiar dacă ai supraviețui cumva unei zi, ce rămâne după aceea? O săptămână de supraviețuire constantă, o lună, un an. Viledor nu este un loc în care construiești un viitor. Este un loc în care amâi moartea cât mai mult posibil, înainte să te transformi în unul dintre monștri sau să mori încercând să eviți acel destin. Kyle Crane, cel mai capabil supraviețuitor pe care Harren l-a văzut vreodată, nu a putut scăpa de destinul său. Fie s-a transformat într-un volatil, fie a distrus orașul cu o bombă nucleară. Ambele finale reprezintă eșec. Și Aidan Caldwell, pentru toate abilitățile sale remarcabile, pentru toate îmbunătățirile sale experimentale, în cele din urmă trebuie să părăsească Viledor, pentru că infecția sa progresează dincolo de punctul în care inhibitorii mai pot ajuta. Chiar supereroii acestei lumi nu pot câștiga. Ei doar supraviețuiesc puțin mai mult decât ceilalți înainte de a cădea. Deci întrebarea nu este dacă ai muri în Viledor,
împărtășește acest video cu prietenii care iubesc survival horror și spune-mi în comentarii, după tot ce ai învățat, cât de mult timp crezi sincer că ai supraviețui în Villedor. Vise plăcute dacă le poți avea după ce ai înțeles că Aidan Caldwell, un supraviețuitor îmbunătățit experimental cu abilități supraomenești, încă trebuie să fugă